Încă vreau să pun. Uite-te bine. Hai că ți-o prinde unul, da? Hai unul. Hai. Eu vreau nucle. Pune și Diana. Trebuie să pun mâna în gură. Da, pune, dacă vrei că ăsta n-are, deci e miticel. De ce? Are dinți. Are. Da, ce e fain, vrei să-l ții un pic? Hai aici la el. Haideți aici amândoi. Haideți amândoi ne facă poze. Hai aici, așa, cu vițeluța. Hai. Ce micuț îi! Așa. Vezi, ăsta e de o zi. Vreau să pun mâna și pe văcuța Hai, mea. hai aici, hai. Iau sus să pun. Na, uite, Da, hai. eu Hai că vreau sus. un dat de vânzare, așa. Cum îți plac ție? Da, Care, de ăsta de? da, din ăla. Na, ia! Eu. Na, ia, ține-l. Dar nu pot, că mă zgârie. Nu ce Nu te zici. zgârie, mami. Hai, unul a venit la mine. Mai ții mintea povestea cățelușilor când porcuș, adică lucru venea cu Povestea cu purcelușii. Unul și-a făcut casă din paie și unul din lemne și unul din cărămidă. cărămidă. Nu ți-e frică că nu vine vaca Nu la ajunge. Nu că ne-am lovit. Eu vreau să curgă. Na. Vreau să pun mâna. Și eu vreau. Vă murdăriți, mă. De ce? Da. Încă vreau să pun. Mă murză. Îl machiați? Ce faceți cu el? Îi vedem și loc. Lăsați-i până când pică de somn. Nu pică nici de viață. Da? Până pică ei să te somn. Dar el trebuie să mai spui, mai trebuie să... Filmează. Hai luăm telefonul ăla.